Salutare, fraților, bine v-am regăsit la un nou vlog astăzi. Salutare! Suntem la o vânătoare de fantome. O să vă spun cum cheamă. Aici e David, Nicolas și Alex. Și eu sunt Leo. Da, Leo care m-a dat gologălmarul. Așa, bă, la noi, fraților, s-a dat lumina și e beznă totală, uite azi. Și se zice dacă umbli pe aici că găsești fantome, așa nu Da, și știu. uite, dacă pune acolo, domnul Leo, uitați. Uitați cât de tare bate asta. Deci, Dacă pui telefonul la cameră, da, vedeți în cameră? wow, te-am mâncat. Nici nu se vede, dar nu mai pun. Uitați. Da, lasă-ți uite și de asta roșie. Infraroșu. Ca să orbim fantomele. Da, că dacă pui asta, infraroșie, trucul ăsta așa mai paranormal, și că apare fantome. Bă, hai să vă zic eu acum ceva, hai la mine acum. Că am văzut o fantomă, da, bă, înaltă, da, cu păr lung. Ai văzut-o cu Alex, nu? Da, bă. Cu Alex, nu? Fantoma aia, bă. Aha, da. Eram în spate, tăiam lemn. Da, mă, te-am lemne, mă. Ia, să duce pe vârstă. Și am văzut fantoma, nu? Și nu, și am auzit plângă-te, cipă-te în spate, în pod, acolo. Stai, mă, să ne filmăm pe ăștia, mă. Haide. Da. Ne-a stricat tot asta. Lasă, la mine. M-a dus în pod, m-am uitat acolo la ușă, am văzut o femeie în rochie albă. Uite, s-a închis poarta singură, nu-i așa? Așa e. Bă, dar chiar asta era deschisă. Vedeți încolo, bă, domnul Leo. Uitați, acum hai să vedem. Ha, dar trebuie mai pune asta la cameră, la cameră. Stinge aia, bă. Da, stinge aia. Uite, o pun doar asta roșie, pun. Bă, dar mi-e tremură, mi-e frică, pardon. Îmi bate inima. Dă-mi și mie. Bă, e puțin răcoare, să zicem că a și plouat puțin. Da. Da. Lasă lua și lumina. O să stăm. Asta e casa mea. Da, Aici e casa, nu prea se vede O să clar. stăm un pic acolo. Am și la telefon, e prea O bine, să stăm. fraților, da? Uitați în spate cum A este. venit și o prietenă la noi. Uitați. Scuzați-mă, fraților, o să opresc puțin că Da, că o să stăm și noi un pic. o să să ne facem odihnim. și noi Da. treaba mică ale ele. Da. Fraților, aici suntem aici la ușă la David acasă. David s-a dus. Nu mă, Alex, bă. S-a dus la toaletă, bă, că am eu un WC în spate și a dus să cace. Da, ca și la țară la noi. Da, În nu stăm fundul la meu. țară, mă, nu stăm La oraș de credeți voi așa. Da. Noi suntem mai așa, mai sanchi. Da. Mai un pic mai țăran. Așa, uite, stă și parterena noastră. Nu mai ce o partenă, fraților, care stă lângă noi. De la un timp, iată, dar nu se comportă ca ciudat. Da, uite, casa asta. Pleacă la de acasă câte o oră, două. Și la 2-3 noapte apare acasă. Spuneți și voi în comentarii ce se întâmplă. Bă, stai că acum trebuie să fac un... Trebuie să fac un sunet, bă. Uite, acolo s-au de din bă. Bă! Să mă faci! Și mă, că mamă, să bat. Bă, Alex, la ce mă dă de sperii, băi? Bă, tu erai. Bă, dar ce sunt de dracu făcea? Cred că nu i-a fost el, cred că... Bă, ai fost tu, că nu, bă, nu puteți să faci cu sunețele alea. Hai că am fost eu. Tu! Nu, că când i-a făcut prima dată, nu era lângă noi. Nu cât mă că a făcut, el mă n-are cum. Bă, a făcut sunetul de drac din ăla, bă. S-a urmărit podul ăla, dacă vrei vă arătăm. Da, din podul ăla. Da, mă, din podul ăla și era jos. Nu cred că a făcut el. Bă, nu cred că ai făcut-o, bă, ce dracu, mă? Cred că nici nu te-ai căcat. Scuzați-mă că am comportamentul așa, dar da, așa suntem noi. Scuzați-ne, dar suntem cam proști. De la vorbire așa, la limbaj. Bă, ce n-ai mare ușa asta, bă, mă ajut? Ui, hai pe partea asta mai pe... Hai, frate, că n-am uitat două porți, e bine. Nu, am 3. 3, adică da, 3, una și avem una în față. Dacă auziți gălăgia asta, na, așa mai e pe la noi gălăgie, dar nu-i băgat în seamă, luat în seamă gălăgia. Bă, nici nu uite să o închid?
Bă, să bat piciorul, ce n-ai, bă? Gata. Bă, stai să pun infla roșu. Gata, bă. Ia, închide ușa. Nu era nimeni. E cineva? Aprinde și aia albă. După ușa? Hai, frate. Mamă, bă, nu e cam acum, bă, se închide. Să-mi bat piciorul, ce a fost aia, bă? Haideți la a treia poartă, mai în spate. Hai, bă, mai avem una roșie aici, dacă se poate vedea. Roșie și pastă. Te rog, pune lumea să vadă aici, bine? Vreau să vă spun că am 3 porți. Da, avem una aici roșie, uitați-o. Și mai una acolo. Și mai avem așa. Ia uitați, fraților. Stai să pun eu aici ca să vede ca ăștia. Vede, Bă, ce e mă. acolo? Să vedem. Ia ceva, lumina, ceva acolo. Bă, pune lumea acolo, pune lumea acolo. Ai bicicleta. Nu, e bicicleta. Nu, e așa de aprinse. Uite, punem asta mai așa. Vedem o cameramanii? Ăștia? Da, mă, să vedem. Mamă, că se vede. Ia pune-mă casa aia să dau zoom. Nu. Uite, se vede Bă, ceva. uite, bă, jos. Jos, la ușă, ai văzut? Cum a dispărut? Era ceva așa că stătea a pleca. Bine, e fantomă, bă, cred. Fugi. Bă, când e fantomă, nu pot să cred, hai să fugim. Hai să fugim! Bă, hai să-mi bat piciorul. Bă, și presimțeam ceva, mă, nu se întâmplă. Hai să mergem mai în față, frate, dacă putem să mergem. Oprim puțin filmarea. Acum ar fi că... Da, bă! Da, bă! Bă, tractoristule! Uite, fraților, acum mai avem un partener care trebuie să vină acum. Ia mai facă să ne facă. Uitați-vă! Uitați-vă! Bă, e, bă, ăsta, mă, tractoristul, mă. Da, el o să... Îl cheamă Edi, băi. Edi Vasile, el ar fi TikTok. Super tu. Fraților, o să mergem la el acasă. Da, e acolo, îmi pare mai frăcășător. Și revenim acolo. Pa. Și, fraților, am revenit la David în curte. O să aprindem și lumina de la telefon, de la cameră. Gata, fraților. Da, dar fără lumina asta nu avem nicio șansă, fraților. Nu mai cea pe ele, pă. Cineva acolo. Nu știu, bă, bă, Alexe, bă. Nu știu ce dracu. Nu știu, dar n-au fost. Fraților, bă, începe să mai afli orul. Deja suntem în ceva ciudat cu Alex. Da, și cu Alex. Foarte paranormal. Se întâmplă ceva ciudat, bă, cu Alex, bă. Uite că acolo se duce. Băi, se întâmplă ceva ciudat, băi, s-a schimbat fața, băi, bă. Da să mă piciorul. Bă, salutare, fraților, am revenit acum. Nu știu, Alex, vă rog să duce până în casă să facă nu mă ceva. simt bine. Nu prea se simte bine. Nu prea se simte. Bă, încolo e casa, bă. Băi, fratele, bă, uite, nu știu, Bă, cigar. nu știu, bă, dar nu știu ce arată. Bă, aprinde aia, bă, frate, e bea. Bă, stai, mă, bă, da, bă, uite, s-a dus încolo, îmi filmează. S-a dus încolo și la urmă s-a dus. Da, băi, fratele, că Ceva urât. Haideți, oprește un pic filmarea și revenim azi la urmă. Da, revenim. hai. Bă, salutare, bă. Nu știu unde s-a dus. Mă, cred că Alex a dus în casă. Nu știu ce... Da, nu știu. Băi, ce drăg! Bă, a sărit geamul ăla. Bă, bă, sper să dispară fata. Bă, ăla.